După tot să facem un tutorial cum să faceți piramidale dintr-o hârtie. Deci vă trebuie o hârtie A4 și o să îndoim așa. Nu, așa. Aceea este așa. Așa întreagă. Deci o puneți ca un fel de triunghi. Da, un triunghi în picioare. Și apoi luați un colț și îl puneți. Adică îl îndoiți în cealaltă parte. Adică trebuie ca să fie un colț de la foaie. Partea cealaltă. Adică să fie lipite. Așa. Deci acum, scuze, și deci, eu a fost așa, l-am îndoit așa. Iar acum, o să-l dezdoim, ca să fie cum l-am pus. Și acum luăm colțul de sus și îl pune fix la linie. Deci, adică cum faceți un avion. Cum faceți un avion de hârtie clasic. Îndoiți aici. Și cealaltă parte. Adică cum ar fi să fie o săgeată în sus. Și partea aceasta de jos. O să pun pauză până să termin, pentru că stai să leagă. Să nu, lasă așa. Mai am doar partea aceasta. Și el trebuie ca să iasă un fel de așa. Un fel așa trebuie să iasă. Așa trebuie să iasă. Iar apoi trebuie ca să-l îndoim. Și el trebuie ca să iasă așa. Îmi dați câteva secunde să-l... Gata? Iar acum... Stați puțin să fixez. Uite așa. Iar acum vom lua un colț, adică uitați, colțul acesta să-l ducem, deci uitați, așa. Punem așa. Ca să iasă așa. Uitați, așa trebuie să iasă. Uitați așa. Și așa facem și cu colțul acesta. Bine, stați. Trebuie să fie... Trebuie să-l duceți așa pe aici. Ia și pe acesta. Că de acum l-am făcut. Și pentru ca să-l duceți cumva, puteți ca să folosiți și foaie normală și foaie cartonată. Nu stați. Așa. Trebuie ca să iasă un fel de romb. Uite așa, și trebuie să iasă un fel de romb, așa. E foarte ușor. Și acum
Uite așa. Și acum doar îl ducem pe ăsta așa. Și aceasta este pocnitoare. Este un fel de acordeon. Uitați, așa arată. Arată cu un fel de avion. Dar cu aripile nu prea bune. Adică că din asta puteți ca facem și un avion. Îți cer scuze pentru asta, mă scapă telefonul. S-a muiat mâinile. Așa. Și în acesta puteți face și un avion. Uite așa. Dar dacă vreți un avion, am făcut avion. Dacă vreți avion, am făcut un avion. Bine, un avion mai mic. Acum haideți să testăm avionul. Adică nu este avionul, o să-l testăm. Să vedeți și voi ce fel este. Da. Este prea greu. Uoleu. Ia să cad. Este prea greu. Dar se strică vârful, așa că nu o să mai încerc. Îmi cer scuze pentru am cusa veche și da, scârțări. Și aceasta este pocnitoarea. Iar acum o să deconectez căști. Scuzați. O să deconectez căștile. Ca să auziți și voi ce fel sună. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Să faceți cu partea aceasta. Și partea aceasta. Eu sună aceasta. Bine, unii fac din hârtie A1, adică foarte mare. Și aceasta este pocnitoarea. Dacă v-a plăcut acest tutorial, să dați un like și un subscribe. Ca să ajungem la, poate, nu știu, 210 abonați. Știu că am făcut 205, s-a dezabonat. Am făcut 206, după asta s-a dezabonat 1 și încă 1, deci 2. Și eu, nu știu, de ce v-ați dezabonat acum. O să punem puțin telefonul așa, ca să-mi pun căștile. Gata. Acum, uitați această pocnitoare, așa este pocnitoarea. Durează doar câteva secunde. Și da. Poate o să vă învăț cum să faceți și așa să murișcă. Adică nu prea știu să o fac. Nu prea știu, o să mai fac de multe. Și după aia o să mă învăț. Deci doar vă trebuie... Vreau să vă arăt cea mai grea parte. Vă arăt acum. Cea mai grea parte... Deci uitați. Așa este asta. După aia trebuie să o luați așa. O faceți așa. Apoi iar așa și să faceți un fel de căsuță. Deci asta a fost cea mai grea parte de care am făcut-o. Deci asta a fost cea mai grea parte. Și cealaltă trebuie. Uite, deci doar o luați așa. Așa. Și o îndoiați. Stați că nu pot cu o mână. Și doar îndoiați așa. După aia, fiecare din colț. Uite, hai să-l îndoim pe ăsta. Și pe acesta din colțuri diferite. Și gata, v-a ieșit. Vă trebuie doar un pătrat. O să fac și eu un tutorial. La 300 de abonați o să fac încă un tutorial.
Și până atunci ne vedem peste poate un an, nu știu. Și mulțumesc din suflet pentru 200 de abonați și sunt foarte fericit pentru că am făcut înainte de 4 iunie. Și pe 4 iunie vă rog să faceți o surpriză, pentru că atunci fac un an de YouTube. Și da, cam atât a fost cu acest video. Dacă v-a plăcut, să dați un like și un subscribe, să ajungeți și noi la 300 de abonați, la 210. Și până data viitoare, nu mai am ce să vă spun. Nu mai am ce să vă spun. M-am arătat mâna. Uitați. Știu că sunt ciudat. Așa, și poate o să facem și o reacție la Sneak. Sau la... se numește sau la Norris. Mamă, ce-mi doare ochii. Sau la Norris. O să facem o reacție fix la... Cred că la... Cât e ceasul acum? Este 12. Pe la vreo 1, 2, 3, cam așa. Cred că pe la vreo 1, 2. Până atunci nu mai am ce să vă spun. Nu mai am ce să vă spun. Pa, sper să facem și 300 de abonați. Nu uitați să dați un like, să facem la acest videoclip 100 de like-uri. Sau 20. Sau 30. Facem 100 de like-uri. Pentru că mi-am consumat... adică nu mi-am consumat, cum am. După aia, cred că o să vă arăt și colecția mea de cartonașe de alea din Squid Game, adică din acestea. Plus că cei care nu știu să se uite la tutorialul care l-am făcut... cred că l-am făcut acum câteva luni, acum câteva săptămâni, că spunem acum o lună, am făcut că m-am învățat că faceți acest cartonaș. Și până data viitoare, pa!